Aha, e ea. Mi-a zis că ea nu-i la fel ca celelalte. Mi-a zis că poate, într-o zi o să-mi arate. I-am dat dreptate, că prea l-avea pe toate. I-am zis, mă cheamă Grasu, tu ești una din aristocrate. S-a uitat lung, mi-a zis că trebuie să fug, să ajung acasă, m-am oferit să o conduc. De fapt vroiam mai mult, adevărul crud. Domnișoara asta m-a băgat la balamuc și nici n-a foc să mă întorc, era adusă. Iar eu cu gura căscată și cu pata pusă. Însă, o vedeam vorbind rusă. Știi că domnișoara aia, yeah. În fine mai vorbim, ne mai vorbim, ne futem, ne mai prostim. Dar amândoi știm, nu putem să fim ce nu putem să fim, așa că zi, yeah. Asta este despre fata din poveste, că după mii de teste eu tot n-am nicio veste. Hai să trecem peste, înțeles lesne, că fata asta n-are legături terestre. Chestia e că eu sunt bestia, iar e la fel de dulce, știi, la fel ca trestia. Autosugestia, nu știu, poate o fi fata, du-te și face repede vreo 2-3 minimi. Dacă știi, poveștile se termină fericit. Aici, în schimb, scenariul este diferit și în poveștile rămân cu prințul în merțanul alb și asumă riscul, nu discut, subiectul e închis. Cu toate că odată mă simțeam de neînvins și am zis, ca o bestie din umbră, prințe, Cosânzeana e o curvă.